Cântăreața, actriță, producător și fost model Vanessa Williams s-a născut la 18 martie 1963 în Bronx, New York. Muzica și actoria au fost parte integrantă a vieții Vanessei, cărora li s-a dedicat de copilă. Pe 17 septembrie 1983, Vanessa a făcut istorie când a fost încoronată prima Miss America afroamericană. Premiul ei a inclus o bursă de $25.000, precum și numeroase oferte. Miss America! Here's Vanessa Williams, Miss New York. Actrița a câștigat concursul național de frumusețe după ce s-a înscris dintr-un capriciu, însă cu câteva săptămâni înainte ca domnia ei să se încheie, a fost nevoită să renunțe la titlu, după ce în presă au apărut fotografii cu ea goală. Anul acesta, frumoasa Vanessa Williams a revenit la concurs ca șef al juriului și la aproape 32 de ani de la încoronarea sa, a primit scuze din partea organizației. On behalf of today's organization, I want to apologize. I want to apologize for anything that was said or done that made you feel any less the Miss America you are and the Miss America you always will be. Thank you so much. Vanessa Williams i-a mulțumit lui Sam Haskell, președintele concursului, spunând că a făcut tot ce a putut ca Miss America din 1983 până în 1984 și că este onorată că s-a întors.